Ca o chemare în infinit și în vie nemurire, precum un dor nemărginit și o întreagă regăsire, în necuprinsul de cleștar de noapte înstelată, un Dumnezeu fără hotar se manifestă în toate. Și iată în lumea fără zări, feerică, măiastră, cu galaxii și depărtări, un punct micuț, albastru. Un astru mic, rătăcitor prin vise și prin stele, purtând cu el un sfânt popor prin fire și prin vreme. Iar pe tărâm de vis și dor, minuni și biruințe, un pui de om neștiutor ce aproape adormise. Mă strâng sub plapumă târziu, un jar mai arde în vatră, afară-i beznă și pustiu și câinii latră în poartă. Dar nu-i tata, n-are cum să vină de pe acuma. L-om revedea iar de Crăciun, că-atunci vine numa. Îi dus la muncă, la străini, ca să ne țină în școală, și-s mulți plecați de prin vecini, comuna-i tot mai goală. Iar mama, sfânta mama mea, ne bucură cum poate, și-o mai aud, draga de ea, amar suspină în noapte. Că nu pricep cum de mai stă în prag de dimineață, de unde are de ne dă atâta drag de viață. Ai mei își sunt ca în prima zi și uscă despărțirea, dar trec prin zilele pustii cinstindu-și drepți menirea. Mă doare sufletul de ei, mă simt ca o povară, și-am și doi frați mai mititei, dar oi munci la vară. La fân, la lemne, ce-oi putea, la ce-oi găsi de muncă, măcar un pic tot va conta și avem și noi să ajungă. Așa, un suflet firav, crud, se îmbărbăta cu sete sub ochiul vremilor cel slut, sub plapuma cea veche. Iar de pe masă-i surâdeau în șoapte de credință caiete, cărți care îl știau că-i pui de biruință. Fiindcă, deși acum era abia în clasa a patra, cu multă râvnă învăța să-și făurească soarta. Simțea că în lume-i ceva rău, o mare strâmbătate, dar orice chin și orice hău știința-l va răzbate. Iar de prin geamul afumat, chiar luna gânditoare părea a-i spune lui în pat că lumea-i tare, mare. Și cât de multe se petrec, cum azi se face ieri, și cum pe rând toate se trec, plecând în nicăieri. Ca și bunicii de sub cruci s-au dus pe rând săracii. Hai, du-te, lună și străluci, să nu mai plângă fagii. Mai du-te apoi, te rog eu mult, la tata în zări departe, și orice tristețe să-i alungi, tu dui a mele șoapte. Și spune-i că-l îmbrățișăm, eu, mama, toți de acasă, și tare mult îl așteptăm în tindă și la masă.
să ne revină din străini și apoi să nu mai plece, că vreau să-i fie ani plini, chiar de-o-i munci cât 10. El se pierdu pe gânduri dus și umbra lin se întinse, însă pe raftul cel de sus o carte se deschise. O carte mare cu eroi, cu vrednice înțelesuri, ce se porniră într-un șuvoi de străvezii vârtejuri. Luna mai mare se făcu, chiar bucuroasă, trista, și în odaie apăru mărețul Purebista. Era chiar el, doar îl știa, că-l îndrăgise îndată și în poze ades îi mângâia sfios barba de piatră, căci îl simțea un străbunic și un înțelept din vremuri, cu minte trează, braț voinic și un glas de te cutremuri. Acum stătea exact așa cum și-l închipuise, aievea în odaia sa, și odaia se lărgise. Și într-un templu se făcu înalt până la ceruri, iar marele străbun tăcu și sfinte adevăruri porniră în aer precum șerpii de vis, de foc și gheață, de încrezătoare învieri ce-l răcoreau în față. Și un glas de tunet bun și blând îi zise lin, litanic: copile, tu știi cine sunt, iar neamul nostru falnic e în mare jaf și cotropiri cum n-a fost niciodată. Se clatină din temelii a României soartă. De aceea azi eu te-am ales ca în noaptea asta sfântă să duci de scântec și înțeles român să nu mai plângă. Zicând acestea, pe copil pe umăr îl atinse cu un drag nespus, iar din priviri o poartă grea deschise. O poartă înaltă până în cer ce se deschise în două, prin piatra grea în peceți de fier, ivind o lume nouă. O lume largă până în zări, feerică, măiastră, cu triluri vii și desfătări cum nu-s pe lumea asta, iar pe întinsul de smarald de vis și dimineață un arbore măreț înalt și atât de plin de viață, cum n-ar putea nici când un om măcar să închipuiască, sau vreun biet povestitor în veci să născocească. Pământul îi îmbrățișa cu cinste rădăcina, iar trunchiul zvelt parcă țâșnea spre cer, către lumina în care brațele regești, depline, viguroase, își înălțau așa firești, tot ramuri maestoase, iar frunzele atât de verzi, de un verde imposibil, de n-ai văzut, n-ai cum să crezi, viu, cald, irezistibil. Lăuntric parcă celebrând a soarelui splendoare și în jur cu drag împrăștiind scântei de sărbătoare. Când câte două se uneau vibrând ca niște fluturi, lumină vie înfloreau și se nășteau noi muguri, tot ramuri noi înfiripând, mlădii și grațioase, ai doma unui dans preasfânt, plinind coroana deasă. Iar când vreo frunză suspina și se făcea uscată, din ea un spirit viu ieșea,
o boare fără moarte ce se unea într-un șuvoi de pace și lumină, coborâtor dinspre tării, departe în rădăcină. Pe când copilul fascinat privea minunăția, șopti străbunul deodat de-nfioră și glia. Ăst arbore, copile drag, e neamul nostru getic, cum Dumnezeu ni l-a lăsat departe de întuneric. Să fie lumii căpătâi și pururi să rămână mereu tot neamul cel dintâi și gloria din urmă. Iar fiecare frunză sus e o viață, un confrate, trăind aievea drag nespus în sfânta libertate. Copilul mult se minună, ce mare fericire, însă bătrânul adânc oftă. Privește acum, copile, și cum sfârși al său cuvânt, ca într-un coșmar se întinse o umbră groasă pe pământ, cu pleznituri piezișe. Căci se porniră vișelii de nu lăsau nici aer, cu ropote și cu urgii de trosnete și vaiet, iar arborele minunat părea bătut cu bice, din toate părțile asaltat de crunte băi de alice. Vârtejuri largi se opinteau să-l smulgă, ori să-l curme, dar rădăcinile erau de o pace fără nume. Și trunchiul viguros și sfânt sta drept, chiar sfidător, precum un strașnic legământ între pământ și cer. Lungile-i brațe șuierau luptând precum balauri să-și țină frunze ce gemeau și mugurii pe ramuri, iar prin frunzișul răvășit rar se rupea vreo creangă, că alte în jur prindeau grăbit s-o țină și s-o tragă. Căzut au frunze, muguri mii, căzut au crengi cu totul, dar arborele dăinui oricât era potopul. Iar când târziu de așa vrăjmaș sedete istovită, furtuna stinsă în aburlaș și în sine pustiită, copacul falnic, iertător, părea mai înalt să fie sub soarele vindecător în tril de ciocârlie. De când ne știm din vechi străbuni, adesea ne-a fost greu și a tot răzbit prin mari furtuni, copile, neamul tău. Iar după orice sângerări și orice mare năpastă, am fost tot vrednici de înălțări, tot frați în firea noastră. Însă, de un timp, ceva hain s-a strecurat prin ramuri, ceva ce duce viața în chin și omenirea în hamuri. Copilul ochii își ridică și nu-i venea să creadă. O mreajă slută ca un văl prindea coroana întreagă. Cam tot frunzișul năpădit de o iederă hidoasă, de o molimă cu chip verzit, ce suge și apasă, ce se strecoară încolăcind tot ramuri ce se îndoaie și le otrăvește încet, mințind că seva e doar ploaie și că sub ele nu-i nimic și n-au nicio putere. Ce rădăcini, ce trunchi voinic, aș, totul-i o părere. Și de copac încet uitând, speriate, rătăcite,
ușor cad pradă, rând pe rând, mii frunze răzlețite, ce pierd neîncetat, hrănind aiederii de sișuri, și astfel tot mai mult umbrind rămase luminișuri. Te ții, copile, să nu cazi de așa o grozăvie, acesta-i neamul nostru azi, cum a ajuns să fie. V-au năpădit dușmani perfizi, făcând ca să vă rupeți de neam, și azi să nu mai știți nici cine și ce sunteți. Tot ce aveați mai sfânt să dați ofrandă non-valorii, v-au umilit ca să cântați și în imn cotropitorii și să-i slăviți ca pe eroi din școli până în biserici, pe cei mai răi asupritori dintre mireni și clerici. Prin dezbinare și uitări, prin mulți de nu le pasă, să ajungeți pulbere în zări și praf la voi acasă, să vă împrăștie în pustiu prin valuri de suspine și să pricepeți prea târziu că vă putea fi bine. Vă miră azi al meu cuvânt, când și aici și afară românii gem, iar frunza în vânt ajunsa brand de țară. Standardul nostru mai aveți din taine vechi străbune, al neînfricate libertăți cu trup de înțelepciune? Milenii dure am rezistat prin sânge, săbii, ghioage. Acum ne pierdem în neant, așa pe timp de pace? Cor să vă întrebe mâini nepoții, cum ați pierdut din mâini voi România în râsul sorții. Le spuneți ce, români? Că ați uitat cine sunteți, ce debordante forțe vă stau în mințile degeți și în inimi și în brațe. Tuna străbunul către zări și fulgere apuse se răscoleau prin depărtări, apoi oftă și spuse: Ei, vezi, de aceea te-am ales, ca în noaptea asta sfântă să duci de scântec și înțeles român să nu mai plângă. Zicând acestea, pe copil de umeri îl cuprinse cu-un drag etern, iar din priviri o carte grea deschise, o carte adâncă până în cer ce se deschise în două, prin pagini sfinte de adevăr, ivind o lume nouă. O lume nesfârșită în zări, ferică, măiastră, cu galaxii și depărtări și un astru mic, albastru. Și în necuprinsul de cleștar de noapte înstelată, un Dumnezeu fără hotar se resimțea în toate, ca o chemare în infinit și în vie nemurire, precum un dor nemărginit și o întreagă regăsire. Copile, spațiul nesfârșit și timpul deopotrivă, perfecțiune în infinit, nimic nu-i în derivă. Iar Dumnezeul cel divin de noi nu se ascunde, e în toate ce vedem, simțim, în tot se întrepătrunde. Da, lumea noastră nu-i decor, e o mare întretăiere, e spirit viu de creator în ce numim materie, și în toate câte-s pe pământ lumești orizontale simțim pe Dumnezeu cel Sfânt din cer ca verticală.
De aceea viața ne-o trăim în crucea însăși, vie, și avem de mult ăst semn divin, din neguri se mai știe. Simțind din cerul luminos și din adâncul gliei că tot ce-i sus este și jos în sacră măreție, am prins și-a ști că în orice lumi infime ori înaltă, rotirea-i cheie de minuni ce ține la oaltă. Și în vechi simboluri am transpus, preluate apoi și afară, prin răsărit și prin apus, yin, yang, roata, solar, cel dans divin ce ține în veci în strânsă armonie și ale aștrilor poteci și pulberea din glie. Noi deslușit am taine mari, de timp de mult știut am, de am primit o cale în dar, noi calendar făcut am. Da, toate așa noi le-am primit, prin spirit și prin cuget, căci nu-i uman fără divin, nici minte fără suflet. Străbunul inspiră adânc spre întreagă regăsire și vii scântei fără de cuvânt îi scapără în privire. Iar cartea fără de hotar ivii cerești cuvinte, prin litere de tainic jar ce încep a se aprinde. Tot vii imagini revărsând prin filele ca ceara, de când e viață pe pământ și om întâia oară. Iar felurite întâmplări în ampla devenire se schimbă în vii clarificări și adâncă în suflețire, căci armonia cea din cer și toată zestrea gliei au zămislit acest popor, l-au ridicat în fire și l-au făcut plin de minuni, de vis și bucurie, de nesfârșite înțelepciuni și o sfântă omenie. Și toate în pace pe pământ păreau în veci să meargă, până se porni ca dintr-un vânt o revărsare întreagă de cete, hoarde și oștiri sălbatice și crude, tot hărțuind cu jefuiri a noastre plaiuri blânde. Iar geții prinseră a lupta mai fioroși ca lupii, căci nemurirea îi ferea de orice frici sau dubii. Când în dușmani se năpusteau cu un dispreț titanic, ei multă moarte împrăștiau prin glodul cel amarnic. Și oricât erau de fioroși cu falxul ori săgeata, știau să fie omenoși când lupta era gata, să fie iarăși blânzi și buni și să trăiască în pace, să-și țină dragul de minuni, să cânte și să joace. Din Dumnezeu cel nesfârșit să-și țină nemurirea și în orice veac nefericit să nu-și nece firea. Pe mai departe, tot așa ca într-un film teribil, se derulă istoria, parcursul incredibil a tot ce-a fost acest popor, sfânt neam ce începe lumea, printre perfizi năvălitori de atunci până acum. Copilul rămăsese drept, dar tâmplele-i prezneau și pârâiașe până în piept pe obraji îi șiroiau. De acum, copilă, cu alți ochi ai să privești la școală, de ți-or mai spune dascălii robi istoria cea goală, cu date reci de memorat spre mari uitări menite și cu concluzii de oftat de alții ticluite. Da,
ai să vezi mari grozăvii prin cărți și prin atlase, prea multe aspre silnicii, hotare strâmbe trase, căci prin orgolii și uitări stau sub diverse flamuri atâția oameni fără țări și țări fără de neamuri. Iar azi, când vezi asupritori, jefuitori de veacuri, cât par de binevoitori și cum prezintă leacuri de propășire, împliniri și de democrație, pricepi că toate s-amăgiri și cale de robie. De-ai să-i auzi orice vorbind, tu sufletul ți ascultă și nu lăsa uitări, minciuni în minte să-ți pătrundă, ci stai de-a pururi apărat în cuget românesc, în Dumnezeu adevărat și în graiul strămoșesc. Da, graiul, vii cuvinte, nu zgomot pe de rost, rostind atent veți prinde la multe tainic rost. Minciuni convingătoare vin unii să vorbească, cu o mare de uitare ei vor ca să vorbească. Vii vreo crezare în trânșii, de prea îi ascultați, veți asculta de dânsii, supuși, îngenunchiați. Vă țin atenți la circuri, să vă uitați la ei, să vă uitați tot timpul, uitându-vă pe voi. Cu atâtea ocupații veți fi cam ocupați, chiar ocupați de alții, la propriu, nu uitați. Ce-a fost se poate repeta, istoria dă lecții, iar cei ce nu le-or învăța vor fi, da, repetenții. De aceea, azi eu am ales ca în noaptea asta sfântă să dau descântec și înțeles român să nu mai plângă. Acest tărâm ca din povești sub licăriri de astre e vatră vieții omenești și devenirii noastre. Acesta-i raiul pe pământ, iar noi suntem acasă. Din el ne-am întrupat visând sub bolta luminoasă și tot prin el ne-am veșnicit mereu cu toți ai noștri, toți ce-am trăit, luptat, iubit aici, sub ochii voștri, de chiar pământul cel călcați vă simte părintește, iar când văzduhul respirați, lumina vie crește. Reală-i țara ca-n povești, sub soare în zări albastre, cu bogății împărătești, ce-s toate ale voastre. Pe oriunde veți săpa adânc, din tainicul tezaur nu se vor termina nici când argint și fier și aur și atâtea alte avuții cum n-are oricine, de le veți ști a prețui, tot înstăriți vor ține. Și aveți munți, dealuri și câmpii și codri și izvoare și atâtea mândre măreții cum rar găsești sub soare, ca să trăiți îmbelșugați tot între-i voștri toți, soți și copii, surori și frați, bunici, părinți, nepoți, iar din oricare risipiri să vă puteți reface, tot mai puternici și mai vii, sărbătorind în pace. Sub lin văzduh, splendori de plai cu anotimpuri blânde, acasă
gura cea de rai, cum nu mai e niciunde. Că, practic, bunul Dumnezeu chiar ar putea să întrebe: pe lângă toate astea, zău, ce oare vă mai trebuie? Că v-am lăsat frumoși și drepți, viteji din calea afară, să știți ce sunteți și ce aveți în sfânta voastră țară. Adânc de veți simți și voi această întrebare, de orice tristeți și orice nevoi vă vor durea mai tare, e doar lumina din străbuni arzând a vindecare, e jarul getic sfânt și bun în tainică îndemnare. Să scuturați orice uitări și vină și păcate și învredniciți de adevăr, să mergem mai departe. Bogați ați fost, bogați veți fi, iar patria-i a voastră, și oricât v-au jefuit străinii prin vatra strămoșească, sunt mult mai multe și mai mult, iar țara asta-i vie, când fiecare dintre voi e un pui de Românie. Doar cei ce nu se înțeleg pierd sub puteri străine. Stați, dar uniți ca un întreg, nu vă învrăjbească nimeni. Nu vă mai plângeți de nevoi și nu mai lăsați baltă. Puterea mare e în voi, puneți-o la oaltă. Căci de durerii ați plătit atâta zeciuială, vă înțelepțească înmiit să reclădiți o țară, să fiți în ea liberi stăpâni, în rânduială dreaptă, prin milioane de minuni, de gând, cuvânt și faptă. Fiind voi înși vă așa cum țara vreți să fie, toate în bine s-or schimba spre a voastră bucurie. O scară dreaptă de valori puneți-o întru toate, să nu mai urce trădători și tătători din coate, ci doar ce-i bine și firesc să poată să mai crească, iar tot ce-i suflet românesc de plin să izbândească, având mereu conducători pe cei mai buni, capabili, de neam și țară iubitori, și sunteți imbatabili. Nu-i printre voi vreun os domnesc să vă întrupeze visul și tot ce-i neam românesc să-și afle paradisul? Ori geți de-ar fi câteva mii prezenți cu fiecare să vă păzească de urgii, ar fi vreo ușurare? Ca să înțelegeți ce sunteți prin sânge și prin fire, vă spun așa: de vreți, puteți și aveți acea menire, căci sunteți toți clădiți din noi cu trunchi și rădăcină și ne aveți oricând în voi, e un foc și o lumină. Ați mai scăzut, v-ați împărțit prin țară și prin lume, niciun imbold spre înmulțit, ceva să vă adune? Iată, ca să vă lămuresc, unirea cea uitată și tot ce-i getic românesc să se trezească îndată, am să vă demonstrez la toți ca un străbun simpatic că-mi sunteți toți strănepoți prin calcul matematic. Iar tu, care acum citești zâmbind aceste rânduri, te rog frumos să socotești așa, ca să te asiguri, căci demonstrația e aici.
avut ai nepoate, doar 2 părinți, 4 bunici și așa tot mai departe. 8, 16, 32 și cum tot mergi în urmă sunt tot puterile lui 2, tot câte trepte în număr. Din vremea mea și până la voi sunt veacuri 21. Se pregătește deja 2 să facă pe nebunul. Că de la mine și ai mei geți, la voi de azi urmașii, sunt pe puțin vreo 60 de mândre generații. 2 la puterea 60 e un număr foarte mare. Să-l socotești și ai să culegi o vie luminare când, împărțindu-l la câți geți trăiau pe vremea mea, rezultă miliarde 10, care înseamnă așa: că ai de sânge legături chiar 10 de miliarde, cu orice jet dintre străbuni, un calcul rece arde. Și invers, dacă o iei, să știi, și mergi măcar la dublu, considerând 2-3 copii la fiecare cuplu, tot miliarde și tot 10 îți ies cu siguranță, de împarți la câți voi azi sunteți prin lume în viață. Deci, exceptând vreun caz abstract, hilar de improbabil, vreun sat complet ermetizat, cumva nedetectabil, oricâte marje de erori, de linii rupte în soartă am tot scădea prevăzători, din plin avem dovadă că tu, da, tu, de ești român, îmi ești urmaș de sânge. Mie și oricărui jet străbun, și asta nu se stinge. Vă stau în piepturi tot eroi, nepieritoare fibre, între țesute până în voi, urcând în devenire cu seva de la rădăcini, prin trunchiul cel puternic, și în cei mai bravi dintre români, și în ultimul netrebnic. Așa că vreau să vă opriți o oră prea curată și în voi adânc să ne simțiți pe toți ce-am fost odată. Noi toți care de moarte am râs, în voi suntem cu toții, uniți în fire tot mai strâns, uniți în fața sorții. De adânc în ochi vă veți privi, veri frați veți recunoaște, iar Dumnezeu vă va zâmbi și neamul va renaște. Stați drepți în iureșul lumesc, vă spun chiar eu, străbunul, sunteți cu toții os domnesc, nu-i mai prejos niciunul. Sunteți cu toții luptători și harnici și înțelepți, dragi, omenoși, nemuritori, cei mai viteji și drepți. Nu vă lăsați, dar amăgiți de globalism eretic, ci nemuririi dăinuiți tărâmul nostru getic. Că-al nostru neam e vis preasfânt, menit într-o menire, etern și tainic legământ, divină împlinire. El fosta lumii căpătâi, deci pururi să rămână mereu tot neamul cel dintâi și gloria din urmă. Cât dangătul de tunet blând al ăstor mari cuvinte ducea spre cer și pe pământ reverberații sfinte,
Copilul tot era fior, iar marele străbun zâmbi ceresc, biruitor și în semn de rămas bun. În pieptul lat de neînvins, în inima-i sa mare, îi arătă un foc nestins, precum un pui de soare. Și o mare întreagă de alți sori, prin noaptea străvezită, tot aprindeau cutezători lumină nesfârșită. Și se trezi înviorat ca de o apă vie, puternic și energizat de o sacră măreție, de neamul său de vii minuni ce îi era ființă, de atâția mândri frați români uniți într-o credință, uniți prin sânge strămoșesc și limba cea mai vie, prin tot ce-i suflet românesc, prin sfânta Românie. Și în drag nespus, alint și dor, avea un pui de soare în pieptul său, sub tricolor, reverberând splendoare, simțind că între pământ și cer, în sfânta cruce a firii, era deplin în adevăr ființa nemuririi.